Da, mi-a zis, bă, că zicea de autostradă, de asta, știi? Ce mesaj. Ieșim pe Rochefort Drive, facem stânga, acesta este Rochefort Drive, acesta e blocul nostru. Battery low. N-am luat baterii. Am luat eu. Aici e stația de autobuz, deci facem fix 2 minute de autobuzul. Și intrăm pe Don Mills. Ne luăm pe autostradă? Pe autostradă ca să mergem la aici în Sântul? Ah, ok. Am crezut că vrei să-i filmezi Nokia pe autostradă. Nu avem cum să mergem pe autostradă. Next time Nokia autostradă. Aici este Superstore unde mergem noi la cumpărături. E un autobuz în față și nu se vede. Se vede un furt. Deci asta înseamnă 5 minute. Da? Și acum facem stânga pe Eglinton. Mergem la Eaton Center. Ia, și copiii în spate? El e Mihai. Alex. Ce freză are. Și aici este David. Say hi, David. Tare. Bravo, mami. Uite aici, în vârful dealului, cunoștea radar mai mereu. Că te prind când nu-i vezi. Stau după vârful dealului, pe dreapta aici. Mai e sărbătoare și acum nu stau. Deci ăsta e dealul. Acum îl coborâm. Mihai îi place să fie primul la stop, mereu. Ca în România. Acolo sunt niște case. După cum se vede, aici nu există trotuar pe Eglinton. De fapt, Cum să nu? nu e nici nimic în stânga și în dreapta ca să te Acolo, am mers și eu pe acolo. Uite, vezi, nu chimăia asta cu audio ăsta, vezi? E mai șmecher. Da, pentru că Mihai e pe dreapta. Astea sunt căsuțele frumușele și scumpe. Deci e un prim grup de magazine pe stânga. De astea de Cam așa arată. audio-video, de pilotică, prostii. Și pe dreapta, căsuțe. Pe stânga iarăși, uite, Mercedes, Future Shop, Canadian Tire, nu prea se vede că anunțul sunt gardurile astea pline de zăpadă. Eu vreau să filmez căsuțele pe care îl interesează Canadian Tire. Pe alea cu auto, mă, unde se duce canadianul să-și ia caucioace noi, genți. Caucioace, cuvântul ăsta nu există. Ba da, în termeni românești sunt caucioace, genți Căsuțe. și căsuțe.
păcate, cu cât îl faci mai mare, cu atât Ce? nu poți să-l vei pe YouTube. Cum? Opresc?